Bine ai venit! Astăzi vreau să împart cu tine o rețetă care este foarte simplă, este la îndemâna tuturor și îmi face plăcere să o faci și tu. Este o rețetă de legume care sunt puse pentru a avea acel surplus de probiotic. Îți voi prezenta ingredientele care eu le-am folosit și mai ales acum pe timp de iarnă știm că nu avem o largă posibilitate de a avea unele rădăcinoase sau legume, dar eu folosesc ceea ce am acum în casă și majoritatea timpului am aceste produse în casă. Așa că îți voi arăta. Aici este acea parte mai lemnoasă de brocoli, care eu am folosit brocoli și am lăsat-o pe aceasta la o parte, dar o voi folosi acum. Apoi am aici sfeclă roșie, am tăiat-o așa bastonașe. Aici am barza albă, dar se poate pune și barza roșie. Apoi aici am morcovel și așa mai roșu și apio. Apoi am aici aceste bastonașe de hrean și de ghimbir, care eu le voi pune. Acum văd cum, în bază de cum îmi așez aici în straturi legumele. Am pus aici, am și câteva semințe de muștar. Aici am piper de cayenne, pepe de cayenne. Aici am pus origano și coriandru. Apoi am aici usturoiul, deci bucățele de usturoi. Am frunză de dafin, salvia și rozmarinul. Deci eu le voi adăuga printre aceste ingrediente. Mai întâi mă duc să omiteam un lucru. Aici am apă cu sare. Eu am această jumătate de litru de apă, care am pus deja o lingură de sare și acum văd în funcție de cum o să am eu nevoie. Deci o las aici deocamdată și acum încep să pun aceste ingrediente. Eu am mâinile curate, deci mă duc liniștită și pun aici, adaug în borcan. Așa, pun câte un pic pe rând, ca să am așa și culoare, dar în același timp și să fie distribuite omogen așa în tot borcanul. Deci pun și păstârnacul. Ok. Apoi adaug și bastonașele de hrean și de ghimbir. Semințele și cu aromele le pun aproape la sfârșit. Aici pun câteva frunzulițe de salvie și de rozmarin. Ok. Adaug și usturoi. Deci pun așa încet, încet toate aromele. Ok, acum pun varză. Ok. Și mai adaug tot așa un strat ca să fac și colorat, dar în același timp și ca să fie distribuite bine toate culorile. Ok. Deci am să merg așa în straturi până ce voi termina până voi umple borcanul. Ok. Să mai punem aici și un pic de culoare. Deci, ce vreau să mai spun? Noi, da, în perioada iernii punem acele zise murături, da? Dar le punem pentru un timp mai lung și acum chiar începând primăvara este posibil să le fi terminat sau acum depinde de fiecare cum își pune cantitățile. Dar eu prefer așa să o fac câte un pic
așa la o anumită perioadă, ca să nu am cantități mari în casă. Și așa cum știm că este și mai sănătos să avem mai proaspete, da. Și acum mai adaug și bastonașe de... Ok, eu sunt aproape aici la sfârșit. Uite ce faine! Ok, să văd aici ce mai adaug. Și așa eu le las 3-4 zile. După 3-4 zile vor fi gata și le las la temperatura camerei. Le las acoperite cu o stofă, cu ceva, nu pun capac, pentru că trebuie să, și aerul are oxigenul are întrebuințarea lui, ca să se formeze aici bacteriile sănătoase. Așa. Aici, asta am să o las și am să mai pun aici, am să mai adaug aici aceste bastonașe de hrean și de ghimbir. Uite așa. Deci este foarte... ne ajută la atât pentru intestin, dar așa cum știm, dacă intestinul nostru este blocat, nu funcționează, reține acei nutrienți sănătoși și se acumulează după aia și toxinele dacă organismul nostru nu are intestinul nostru nu are o bună funcționare. Ok, deci eu mai pun aici. Uite, asta nu o să mai pun. Am să pun aici frunzulițele de dafin și uite așa. Deci am pus tot. Deci acum eu când voi pune și, cum spuneam, oregano și coriandru. Ok. Măcinate. Aici am pepere de cayenne, acel praf de acei ardei cayenne. Ok, pun și muștarul în boabe, deci îl dau așa, distribuiesc aici în toată superficia. Și acum eu am să mă duc să pun apa. Deci mai au rămas câteva ingrediente, dar nu e problemă. Pot să pun un alt borcan, dar eu prefer să le fac așa perioadă după perioadă, când am eu nevoie. Ok, aici am să adaug încet. Așa, și toate aromele se distribuiesc în acest timp. Ok. Și uite așa. Deci trebuie să umplem bine borcanul ca să nu rămână fără lichid la superficie, da? Deci, eu aveam aici, oricum am mâinile curate, deci am să fac așa și am să mai pun și aceste 2 bucățele, 3 de usturoi. Și uite așa, am folosit aproape toate ingredientele, dar asta este cantitatea care eu vreau să o folosesc. Acum eu le voi lăsa la temperatura camerei. Uite ce frumoasă culoare aici, cu acea speclă roșie se va umple tot borcanul de culoare frumoasă, roză. Și o voi lăsa 3-4 zile, așa cum spuneam, și după aia pot să o folosesc. Sper să-ți fi fost de folos această rețetă, această idee și să-mi spui dacă și tu le folosești sau le faci. Îți mulțumesc și îți doresc numai bine și multă sănătate. La revedere!